Bine v-am găsit la un giveaway. Bine, la primul meu giveaway. Eu dau mașinile astea la giveaway. Am 50 de milioane de bani și dau toate mașinile astea. Aia, asta, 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 asta și asta și asta nu. Și aia, dacă vreți. Și aia, și aia, și asta, și asta, și asta, și asta, și asta, și asta, și asta. Cam atât. Astea le dau la giveaway pentru voi. Tot ce trebuie să faceți este să-mi ziceți în comentarii, să vă abonați, să-mi ziceți în comentarii ce mașină vreți, să băgați ID-ul meu. Uitați, 1751617. Să-l băgați și când mă vedeți online, intrați pe mine, îmi ziceți în chat ce mașină vreți, vă dau alt friend dacă eu nu vă am sau poate, dacă, că doar voi o să mă aveți dacă îmi băgați ID-ul și da. Deci, cam atât a fost cu acest giveaway, asta trebuie să faceți, cam atât, pa!